Salutare toată lumea, sunt Felix și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi suntem alături de Alex Populescu, vă las canalul în descriere. Dați și lui like, subscribe și ce mai vreți voi. Și hai să începem. Azi trebuie să câștigăm. Mă duc eu jos. Am făcut vreo 70 de videouri până la asta. Și am la 70 de cutii. am spart să ies învingător. Ai niște perle, bă, sărăciu. Sărăcie, tu ai o sabie. Am pula să se bag în gură. Dă-mi, bă, orice sabie. N-am, bă, handicapatule. Mă iau pe mătă. Ce-o hopem, hăt, am pula. Mă iau pe mătă. Dă-mi niște perle, bă, nabletule. N-am! Totul ești prost de toți. Vezi că i-aș fix în spatele tău. Știu, nu sunt dat. Fugim o țărică și de aici le dăm. Te las pe tine. Că eu nu prea am mare. What the fuck? Lag pe server, sunt rahat. Nu! Bă, Șchipulescu, tu i-ai omorât, bate-te Dumnezeu. Azi nu vă învăța piticul să joace Minecraft. Nu avea lui pitic, el e cât un... Bă, dă aici o sabie. Please, bă, n-am ce sabie. Ia sărăcie de copil. Dau și arme străini. Mersi, bun. Am armură, Pro 4 și ți-o bag ție în gură. Niște păpuși Pro 4 și sopă. Ai perle, sărăcie. Perele tot n-am. Tu te pula. Exact. Frate, Ce? nimic. Nimeni nu poate să reziste în fața mea, bă, slabule. Hai mă, merg, ce dracu faci? Păi n-am loc. Sau ți-e frică să mor de dracu de țăran? Dacă ne eram cu tine în echipă, ce te ardeam. Ai murit. Cât dacă nu pe copia. Tot dracu că eu le mor. Noroc că am bagurile. Am bagurile mele. Hai bă, hai să mă spectatezi. Da, acum. Găsesc. L-am omorât. Fără hack. Fix fără. Ești serios, mă, nu-s cu hack, ești handicapat în pula de slabit. Așa și... Dacă tu ești slab, zici că am hack, eu te... Pula. Am bug-uri, mă, am un bug. Serios, dacă vorbesc. Vezi, te-am văzut cum e. Dacă pici în voi, bă, slabetele. Dacă pici în voi, dar apasă pe F3 și F. Să vezi dacă te dă înapoi. Tu-ți copilăria ta. Dacă mă faci tu. Vezi în spatele tău, prostule. Bine că mi-ai spus. Că muriam prost. F3. N-am hack să mor eu. N-încearcă tu F3 și F. Să vezi, futu-te în cap de jegos ce ești. Și de aici mă omor. Băi, mai ești doi, am vrut să mă omor. Zi-mi unde-i sclavul ăla. Am câștigat. Păi ai câștigat. Nu uitați să dați like, subscribe, ne vedem data viitoare, bye!